Mai poți? Bunii? Mai faci? E bun, mami? Nu poți să ridici, ia mâna. Hai sus. Hai. Așa. Băi, am mâncat jumătate de piesă. Nu spun că e fructul. Mai bine. Audu mama ta. E bună? Da? Nham, nham, nham. E mare. Asta mare. Mușcă tu mai puțin. Sipi. Dai și mie? Nu-i mie. Ce le faci? Gata. Deja se joacă. Gata, nu mai pot. Bă, da. Făcut acolo, nu aici. Păi dă și mie, dă-o mie. Dă-o mie. Gata. Ajunge. Nu mai e. Nu e mai. Nu. A uitat? Da. Da. Aia! Cu balele. Hai să ducă bunii la duș? Hai la duș? Unde e Poate să dușul? meargă, el ăsta să meargă. Da, ia să-l vezi. Oh, mami. Mami, unde-i dușul? Bunii, hai la baie, hai. Hai să facem cipa-cipa. Sebi! Mă, Sebi! Sebi! Hai cu bunii la baie. Hai că se lipește butica. Bă, ți-a rupt asta turta în cap, mă? Ia, uite, mă, ce vezi? Ei, acum. Ia, uite ce-ți dă bunii, Ia, uite. dați-i și pe 3-4 kg. Ia.
Cred că am mâncat destul. Ia să le luăm de aici. Hai cu bunii la duș. Facem dușul de ca să se lipește. Da.